Mers la ralanti. Da, și acesta este un parametru destul de important care face diferențe în condusul preventiv. Ce este acest ralanti? Este foarte simplu. Un parametru care numără minutele, orele când voi stați cu motorul pornit pe parcare, când voi stați cu motorul pornit în gol. Da, el la fel are interval unde ne oferă un punctaj maxim, punctaj în descreștere și de unde citim noi că șoferului nu prea îi pasă sau au fost careva probleme tehnice în cazul când depășim un anumit timp cu motorul pornit. Știu foarte bine că mulți o să săriți în cap și o să spuneți că vara 40 de grade și este imposibil, dar nici nu pune nimeni problema în așa situații. Și pentru asta vreau să vă explic mai practic să fie pe înțelesul tuturor. Da, și după cum am spus, acest parametru numără timpul când noi stăm cu motorul pornit în gol, o să presupunem că avem o zi sau cel mai corect o săptămână de muncă, unde noi am parcurs 45 de ore de condus. Iată, din acest timp, pentru a nu avea scădere de punctaj, este ok să ne încadrăm până în 5% cu motorul pornit. Și în acest caz, noi vom avea punctajul maxim de 15 puncte. În caz că vom avea mai mult timp cu motorul pornit decât 5% din timpul de lucru a motorului când noi am condus, până în 12% va fi scădere de punctaj. În caz că mai mult de 12%, atunci punctajul va fi 0. Sper să fie înțeles corect de toți. O zi de lucru de dimineață ar trebui să înceapă cu rutina fiecăruia separat. După aia cu deschidere de program, cu ciocănele și verificare de camion. După aia pornim motorul și pornim la drum. Nu încercați să băgați multe motive aici, că nu este cazul. Conducem până la parcare, este nevoie să oprim. De este cald, avem climă de staționare, care face față pentru o perioadă de o oră, 2 ore de pauză. În caz că este frig, avem xerocou pentru a avea căldură. După aia pornim motorul, mergem la drum. Noi practic nu am înregistrat încă minute unde motorul lucrează în gol, unde stă motorul pornit pe parcare. Dacă ajungem în ambutiaje și observăm că coloana stă și este o coloană lungă și îți dai seama că stai mai mult de 3, 5, 10 minute pe loc, oprește și acolo motorul. Și vei face economie de timp pentru weekend, ceea ce o să-i explic. Din ce motive? Pentru că noi la moment încă nu avem start-stop pe camioane. Dar camioanele noi deja vin cu funcția start-stop, care la fiecare pas, practic, îți oprește motorul. Și de aici nu există uzură, pentru că tehnologiile permit. Când ajungem la încărcări-descărcări, la fel, opriți motorul, după aia mergeți la birou cu actele. Pentru că în unele cazuri pot fi câte o jumătate de oră sau o oră. Și în aceste cazuri, voi vă stricați scorul, voi înregistrați ore la ralanti, unde sunt emisii, uzură, consum și mai mult nimic. Iată, aceste momente noi încercăm să le urmărim. Da, o să spuneți că ajungem pe weekend și avem nevoie să încărcăm bateriile. Sigur că nu se pune problema. În caz că noi luni am făcut ralanti 10, 20 de minute, marți 10, 20 de minute, miercuri tot așa, până vineri sau până sâmbătă dacă conducem, bineînțeles că de aici deja este o economie de timp cu care noi permanent, din zi în zi, având economie, ne vom încadra până în 5% din timpul parcurs. Pentru că timpul săptămânal pe care voi îl parcurgeți poate fi diferit. Respectiv, din el se numără 5% și respectiv deja pentru fiecare zi cât timp voi ați făcut cu ralanti. Logica este că dacă facem noi economie aici, sâmbătă și duminică, la fel putem încărca bateriile, fără niciun stres, fără nicio scădere de punctaj, cu obținere de 15 puncte din scorul general. Haideți data viitoare să vă explic cum corect se încarcă bateriile, în cât timp
și unde cei mai mulți șoferi greșesc și înregistrează ori la ralanti.